Salutare prieteni și bine am găsit la un nou episod de Minecraft. După cum știți, am găsit acest sătuc. Și după cum știți, care au văzut, am găsit această armură de diamond pentru cai. Așa că, da. Eu m-am gândit să mergem în acest episod numai să minăm. Bun, nu avem nimic. Nu. Nu. Ok. Avem destulă măcar. Așa că vom pleca, vom merge pe aici, prin casă. Unde? Pomul e prea jos. Bun. What? Ok, deci bug, pana mea mă enervează. Așa. Vom merge să minăm, să găsim o mină, vreau să facem un de diamond, ca să ne putem duce în Nether. Ok, stați să punem și aici torțe, să nu se spawneze mobi. Așa. Stați câte... destul va fi, cred. Pickaxe-ul. Ok, am găsit deja iron. Wow, dar e destul de mult. Ok, mai avem și aici. Așa. Vreau să facem în acest episod, nu cred că vom găsi diamond, dar totuși în următorul episod vom continua în mină și sper să găsim ceva de valoare, fiindcă am vrea să ne facem un pickaxe de diamond ca să putem sparge obsidianul, să putem lua și să ne facem un portal. Am mai găsit iron. Așa. Oh! Lovește-mă!
Chest! Bun. Am spart tot ce am primit. Dar căcaturi. De asta nu avem nevoie. Bun, am găsit iron. Trebuie să lăsăm niște urme spre ieșire, doar nu știu ce. Bun, deci este incredibil că am găsit așa ceva, această mină. Ok, în care parte era casa? Ieșirea. Încolo era sigur. Fiindcă aici este întuneric. Ok, nimic. Nu, nu! Unde dracu e sabia? Mă disperă. Ok, m-am pierdut. Să-mi bag piciorul. M-am pierdut. Aici nu-i nimic. Oh my gosh. Ce e aici? Unde, Doamne, e ieșirea? M-am pierdut de morții măsii. M-am pierdut. Incredibil. Incredibil. Aici pe undeva era. Aici, gata. Ok, ne vom merge sus, fiindcă va trebui să încheiem acest episod. Da, e încă noapte. Să vedem cât iron avem. Doar 22. Trebuie să facem unelte. Așa.
destule vor fi atâtea. Bun. Sper că v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, să vă abonați cât mai mulți și nu ezitați să apăsați butonul de like. Așa, aici va trebui nimic. Va fi sămânța. Semințele. Așa. Am lag FPS 11 7. Ok. Vom încheia aici episodul. Sper că v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, să vă abonați cât mai mulți. Eu am fost Patrick și ne vedem data viitoare. Pa, pa!